Salutare băieți, sunt Bosu și astăzi vom face primul podcast cu invitatul meu special, Cosac, salut! Bun, hai să vedem ce întrebări au fost pregătite pentru el. Prima întrebare. Salut! Întrebarea mea este ce film sau carte te-a influențat cel mai mult și în ce? Haide. Bună întrebare. Sincer, cred că Tată bogat, tată sărac. Oh, de ce? Păi m-am învățat mai multe. Ai citit-o? Da. Și chiar m-am învățat foarte multe chestii. Cum ar fi? Hai mă, da, păi cum ar fi să gestionezi banii mai cu cap și să cheltui inteligent. Și la finalul lunii Așa. să produci mai mult decât cheltui. Bravo. Văd că ești un tip destul de inteligent. Mersi. Hai să vedem a doua întrebare care vine chiar de la Edi. Edi, Oh, salut! Ce ai face dacă gunoaiul de zârt ți-ar da 10k lei? 10k lei. Da, bă. Bă, sunt niște bani. Hai să ne gândim care ar fi primul lucru care l-am face cu banii ăștia. Am mâncat. Am mâncat bine. Da, Și poate și un steakhouse. da. După, ce ai face? Cred că aș merge Haide, la mă, că ai- aparate Nu poți să mergi la aparate. online. Ok. Ai 18 ani, ai spus că nu ai 18 de ani. Ai și tată bogat, tată sărac, asta. Păi apoi aș face o investiție. Ok. În primul rând aș investi în mine și aș mai mânca încă o dată. Ok, bun. Și după aia probabil mi-aș cumpăra un apartament sau ceva. Cum pula mea, cum ai avut apartament? După ce mănânci de 2 ori, te duci la aparate din 10.000 de lei. Ce apartament îți cumperi? Am eu pilele mele. Ok, nu știam. Ok, haideți să înscrieți acolo ăsta acasă. Vă și următoarea întrebare. Puteți să dați un like și un subscribe. Dacă vreți să mai vedeți podcastul, bineînțeles. Următoarea întrebare, cum gestionezi rasismul? Rasismul. Da, cum îl gestionezi? Bună întrebare. Păi, de obicei nu prea se întâmplă să am comentarii rasiste. Dar Sigur. când mai apar oameni de ăștia scursuri de-astea sociale, păi, ce să fac? Merg pe burtă, stau transparent, îmi văd de viața mea și Doar că ești încerc un să tip fac- liniștit, nu? da, păi ce Asta vrea și contează. să-l înjunghi pe stradă? Nu fac. ferește. Alte treburi. Doamne ferește, da. Ei, îmi place de tine așa, ești liniștit, ești la locul tău, stai în banca ta, bravo. Ești un om bun. Mersi. Hai să vedem următoarea întrebare. Ești gay? Nu. Sigur? Ok. Vreau să mă sigur, E ok, nu. nu era o bănuială neapărat. Am înțeles. Bun. Ce părere ai despre AI? AI. Da. Bă, am văzut că în ultimul timp AI-ul s-a dezvoltat destul de mult și Da. poate să facă destul de multe chestii. Tocmai ieri mi-am făcut un proiect cu un AI. Bă, O nu istorie. crezi. Da, pai. Și crezi că o să ajungă să ne mănânce? Bă, să ne mănânce... Nu, că noi am făcut AI-ul. Înțelegi ce zic? Bă, cred că da. Dacă nu că înțeleg. Cum așa, Gen că mă? o să ne mănânce. Să ne mănânce. Da. Păi, în primul rând, de ce ne-ar mânca? E nebun cu aia. Poate ne-ar omorâ, dar să ne mănânce. E nebun. N-au stomac. Vorba vine, mă, era o metaforă. Metafore, da. Adevărul, mai devreme a spus că ești un tip inteligent. E dimineață, trebuie să mă înțelegi și pe mine. Asta este program. Ce să facem? Deci, ia spune pentru așa un răspuns direct despre AI. Cred că o să ne ajute pe viitor, dar s-ar putea să ne facă un rău la un moment dat, fără să ne dăm seama. Ok. Destul de bun. Hai să vedem următoarea întrebare. Ai dușmani? Mă, dușmani toată lumea are. Înțelegi ce zic?
O, da, și cum... Încerc să fiu destul de pacifist, dar Da? când văd unii oameni... Ce faci tu când vezi un dușman de-al tău și... Na, îl vezi, ești doar tu, cred. Doar Cum eu cu el. reacționezi? Da. Cum reacționezi? Păi, cred că aș vedea roșu în fața ochilor. Deci Da. înțeleg că odată ce se aprinde, gata. Nu se mai sting. Bun. Dar totuși ești un tip balanțat. Da, tu ai dușman. Nu, cred. Și dacă ai avea, ce le faci? Nimeni n-ar vrea să fie dușmanul meu. Bun răspuns. Bravo. Da. Mersi. Hai să următoarea întrebare. Te crezi cool? Mă, eu mă cred cool. După ce standarde? Păi, Știi, ești amuzant? păi, eu cred că da, sincer. Mi-au zis mai multe persoane că sunt amuzant. Oamenilor le place să stea în compania ta? Bă, din ce știu eu, da, dar mai sunt și oameni care probabil nu vor să stea lângă mine. Da. Da, așa e când ajungi sus. Adică eu Unde? cu Marlon și cu Duke Denis ne luăm foarte mult hate pentru că avem succes și e degeaba. Ok, următoarea întrebare. Crezi că lumea era mai bună în trecut? În trecut, Da. la ce te referi? Ieri, alaltă, nu știu. Bă, Renalter era mai soare. Nu stă minți. Vezi? Acum, Deci totul era mai bine. bă, cine niște apă pe aici. Asta nu e vreme de mers la liceu. Deloc. Da, Băi. Dar ce crezi tu că se schimbă așa lumea? bă, o fi de la încălzirea asta globală. Să știi. Să știi. Chiar, da. Și ce părere ai tu de încălzirea globală? Păi ar trebui să poluăm mai puțin, să ne vedem de treaba noastră, mașini electrice, chestii. Poluăm, înțelegi? Cred că da. Hai să ultima întrebare. Ultima, Ultima întrebare de la Dada David. fă, Salut! Ce părere ai de porcul din Otopeni? porcul, vezi că am vrut să zic. Ia, Hai, ai văzut videourile? videole nu, Două video. da? Da. Adică am văzut doar o poză parcă sau Să ceva. ți leagă tu. Mi-a trimis-o, mă. Ți leagă după. Ce Ah. părere ai că a fost un porc la primărie în parc, s-a plimbat prin tot Otopeniul nestingerit? Ba, am auzit că a fost stingeri la un moment dat și a fost dus în pădurea Băneasa și l-a eliberat acolo. Și cum pula mea a ajuns, mă, porcul ăla aici? În Otopeni. La primărie? Bă, mi-a Ce zis- vrea să facă? Să iască cu primarul? Poate vine și el să facă o schimbare în lumea asta. Pula mea, Și cu ce a fost? N-ai de să știi. Îți dai Și- seama, bă, dacă ai merge tu să vorbești cu primarul și ai fi anesteziat. Sau nefericit. Nu vezi. Nu. În timp ce vorbești așa cu el să... Da, mă, dar porcul știi că nu prea poate să vorbească așa. Nu știu ce era în capul lui de fapt, de ce a venit aici? Nu mai plăcea în pădure? Poate avea... Sau are un semnal de alarmă? Poate avea dușmani în pădure. Și ce a venit aici? Ca să scape de ei. Și a dat de alții. Și a fost și trimis înapoi în Deci vrei pădure. să spui că este înconjurat de oameni răi. Bă, cine știe, el și-a făcut. Ești prost. Adică nu eu l-am pus să se certe cu lumea. Bă, și asta e adevărat, n-am ce zice. Dar, na, mie mi-a plăcut să îl văd L-ai văzut? în viața Pe reală. internet? Pe internet, uite da. și- Da, timpul ăla. Mi-a plăcut, ce, n-am să mint, mi-a plăcut să-l văd. Să mi-l arăt și mie după. Da, mă, o să-ți leagă la un moment dat. Na, cam ăsta a fost podcastul, băieți. Sper că v-a plăcut și de invitatul meu, că am fost o companie plăcută. Și, da, puteți să-mi dați sugestii pe cine să mai aduc sau sugestii de întrebări pentru următorii invitați. Sau ce să mai facem? Alte idei. Dacă mai aveți pe cosac. Da. Noi am fost Bosac. Ce mai are de zis? Vă pupăm, like și subscribe. Pa.